Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi este vorba despre un super aliment care nu ar trebui să lipsească din nicio bucătărie. Mai mult decât atât, eu l-aș adăuga sub formă de tinctură sau unguiente și în trusa de supraviețuire. Este vorba despre ardeiul iute. E cunoscut faptul că ardeiul iute este indicat a se consuma sub formă de tinctură sau, așa cum am spus, în creme unguiente, pentru persoanele care au probleme în mod special cu circulația sângelui. Picioare reci, mâini reci, ei bine, acesta face minuni în acest sens. Stimulează circulația sângelui. Tinctura poate fi sub formă de alcool, extract alcoolic, cum am aici, sau, dacă nu, extract pe bază de oțet, cum am în acest borcan. Când este indicat să folosim această tinctură? Ei bine, mai ales în momentul în care se lasă frigul, în sezonul rece, pentru că în acest fel stimulăm și întărim sistemul imunitar. Este foarte bogat ardeiul în vitamine, minerale, mai ales în vitamina C. Ardeiul roșu are mai multă vitamina C, spre exemplu, decât ardeiul verde. Asta nu înseamnă că ardeiul verde nu este prețios, nu este bogat în vitamine și minerale, dar cel roșu este mult mai valoros. Capsaicina este un compus responsabil de gustul iute al ardeiului. Această substanță are capacitatea de a anihila peste 90% din virus. Este foarte important să cunoaștem aceste lucruri, să știm că ardeiul iute este un antiviral natural, dar și antibiotic, antiinflamator, antioxidant, antimicrobian, antifungic. Mai mult decât atât, ardeiul iute are această proprietate de a acționa ca și un anestezic local, pentru că este și un analgezic. Spre exemplu, extractul de ardei folosind oțetul este foarte bun ca și adaus în supe, în ciorbe, adăugat câte o jumătate de linguriță sau chiar o linguriță, depinde de cât de tare este ardeiul folosit, cât de iute este ardeiul folosit, adăugat în supe, în ciorbe, ei bine, ajută pentru a întări sistemul imunitar, așa cum am spus, mai ales în sezonul rece, când ne confruntăm cu gripă, cu răceală, cu dureri de gât. Pregătim înainte zona în care aplicăm compresa cu ardei iute. Trebuie folosit un unguent, ideal ar fi pe bază de gălbenele, dar dacă nu există așa ceva, măcar un ulei aplicat înainte de a folosi compresa pe bază de ardei iute. Sunt și câteva contraindicații, ca oricare aliment are beneficii și contraindicații. Desigur, trebuie să ținem cont, să ne documentăm mai mult în funcție și de afecțiunile de care noi suferim. Unele surse spun că nu este indicat să se consume ardeiul iute atunci când suferim de boli gastrice, de probleme în general ale sistemului digestiv. Alte surse spun că sunt persoane care au fost ajutate de consumul ardeiului iute. Deci aici e discutabil și fiecare trebuie să-și facă propriul studiu când vine vorba de contraindicații și, bineînțeles, de bolile de care suferă fiecare în parte. De asemenea, nu este indicat ca femeile însărcinate și cele care alăptează să consume ardei iute sau extracte pe bază de ardei iute. Este de asemenea contraindicat persoanelor care iau anticoagulante și cele care au probleme cu hemoroizii. Ca și idee, eu spun că acest aliment nu ar trebui să lipsească, din punctul meu de vedere, din nicio cămară, și nu ar trebui să lipsească din trusa de supraviețuire, pentru că are mai multe întrebuințări ardeiul iute. Pe lângă faptul că se poate consuma intern și extern, ei bine, dintr-o
astfel de tinctură putem să obținem și un spray pe care îl putem folosi în diferite situații dacă se impun. Pur și simplu strecurat conținutul și depozitat în sticluțe care au și pompiță cu care să poți să îl folosești dacă, repet, se impune o astfel de situație care, în vremurile pe care le trăim, e bine să avem totuși și soluții alternative la produsele pe care le găsim în comerț, și anume spray-urile pe bază de ardei iute sau, dacă nu, pe bază de piper, pentru că până la urmă putem să facem nu doar tinctură, nu doar pe bază de ardei iute, ci și tinctură pe bază de piper. Pur și simplu punem piperul într-un contenitor, într-un borcan, peste care adăugăm alcool și lăsăm la macerat 2 săptămâni, 3, după care strecurăm și depozităm în recipiente potrivite. Așadar, eu aș adăuga în rucsacul de supraviețuire trusa de urgență și tinctura de ardei iute. Iată, putem să folosim ardeiul iute și în alte scopuri, și pentru sănătatea scalpului, pentru că ardeiul iute, spre exemplu, stimulează creșterea părului pentru cei care au probleme, bineînțeles, cu căderea părului aplicat pe scalp. Nu așa, sub forma asta, trebuie diluat o parte ardei iute și maxim 10 părți apă. Aici variază în funcție de tăria, de iuțimea ardeiului care a fost folosit, pentru că sunt ardei iuți mai iuți și ardei iuți mai puțin iuți. Deci depinde de ce soi folosim când facem un astfel de extract pe bază de alcool sau pe bază de oțet. De ce l-aș adăuga în trusa de supraviețuire? Pentru că, spre exemplu, eu am probleme foarte mari cu picioarele reci, cu mâinile reci, mi-e frig tot timpul, și iarnă și vară mi-e frig, și această tinctură de ardei iute ajută în acest sens să stimuleze circulația sângelui și să oprească degerăturile, spre exemplu. Se aplică local, sub formă de comprese, dar, așa cum am spus, e bine ca înainte de a aplica compresele pe bază de ardei iute, trebuie să ne ungem cu un ulei sau cu o cremă unguent pe bază de gălbenele, care nici aia nu trebuie să lipsească din trusa de supraviețuire.